anii 2015. Este o zi cu totul specială, fiindcă e dedicată bucuriei nașterii Domnului. Spre deosebire de celelalte ediții ale noastre, ediții care țin de la înființarea fundației din 1994 până în ziua de astăzi, de data aceasta, conducerea fundației a hotărât să sărbătorească doar nașterea Domnului, iar tradițiile de anul nou să fie un subiect aparte. Deci nu amestecăm una cu alta anul nou cu Crăciunul, că sunt lucruri total diferite. Programul este foarte dens. Îi rog pe cei care vom pune în lumină și vom invita la un cuvânt să fie de 3 minute, cât mai concis și mai complet. Ca fel ei scăpăm de sub control toată întrebarea noastră și este prea frumoasă ca să avem parte de o astfel de nereușită. Pentru început, o să deschidem festivitatea noastră cu o colindă din partea unei tinere frumoase, elevă din clasa 12 la Colegiul Național Gheorghe Vânceanu, Ștefana Radu. Bună vreme, bună seara, gazdă bună, gazdă mare, am venit cu voi bună după datina străbună. Prin nămet și jer, cu papuși de șer, cu tocoțlit am venit să facem urari pentru fiecare viață peste ani, la mulți ani. Să vă și casa plină de belșug și de lumină, până să și cât roata și în casă mai mari gloata. Prin nămet și jer, cu papuși de șer, cu tocoțlit am venit să facem urari pentru fiecare viață peste ani, la mulți ani. Cerul și-a deschis soborul, lerui Doamneler, au pornit cu plugușorul îngerii prin cer. Merg cu pluguri de oglindă și lerui Doamnele, vântul suflă cu lumină, lerui Doamnele, în buhai de lună plină, legănat înger, patru niciun
întrebarea noastră a rezultat ca prima, într-un ton major al bucuriei. Vă rog să-mi permiteți să dau citire acum portretelor în cărbune aprins, cum facem de fiecare dată la asemenea sărbătoare. Îi amintim pe cei personalitățile Bacăului cinstite în mod deosebit de Fundația Culturală Georgeta și Mircea Cancicov. Până acum au avut portret în cărbune aprins. Ce înseamnă portret în cărbune aprins? Înseamnă că luăm o personalitate cu toți oamenii de cultură din jurul fundației și punem reflectorul pe ea și vedem ce a făcut într-o viață întreagă. Lucruri foarte importante, interesante, au fost găzduite în viața bacoană pe spații largi. Dintre aceste personalități, la ora de față, care au fost sărbătorite de noi, se numără dintre scriitori Ovidiu Genaru, Doru Calmuschi, Sergiu Adam, Dumnezeu să-l odihnească, Vlad Sorean, Octavian Voicu, Marin Cosmescu de la Sabar, de asemenea Dumnezeu să-l odihnească, pictorul Ilie Boca, actorul Geo Popa, doctorul Nicolae Petroi, profesor Paul Țară Lungă, Ioan Mitrea, Sever Bodron, jurist Nicolae Plugariu, manageri, directori, patroni, Ioan Petru Viziteu, Dumnezeu să-l odihnească în pace, Mircea Nicolae Rusu, Mihai Deju, Ștefan Țibuleac, Petru Plăcintă, Mihai Dragomin, Răducan Ioan. Dintre acești sărbătoriți, după cum ați văzut, o parte au plecat să se odihnească sus și la ora de față îl avem un exemplu printre noi pe care îl invităm să zică doar două cuvinte, un salut de Crăciun pe Mircea Nicolae Rus, o personalitate în industrie, un manager extraordinar care ne-a ajutat, a ajutat fundația asta foarte mult. Domnul inginer, domnul director Mircea Nicolae Rusu, vă invităm. Ia veniți să-și ducă pe lumea și numele. Prietenul nostru de nădejde, pe care îl cinstim că vom trăi și noi. Mulțumesc mult! Rugămintea mea e să vă mențineți stilul de a face în fiecare an Crăciunul scriitorilor, dar să ne amintim și de cei care au fost și nu mai sunt acum. Mai ales că vin și sărbătorile, sărbătorile Crăciunului și nouă an. Sănătate la toată lumea, fericire să fie și înapoi. Mulțumim, Doamne ajută! De asemenea, dacă Dumnezeu ne va mai da zile, va urma să fie sărbătoriți la această rubrică specială, portret în cărbune aprins, dirijorul Ovidiu Bălan, Calistrat Costin, scriitorul, Anton Achiță, solistul, Mihai Buzne, Gheorghe Gozar, Nicolae Barabaș, Grigore Codrescu, Ioan Neacșu, Iancu Grama, Doru Cicescu, Constantin Ciosu, Viorel, îi știți de regulă pe toți, nu mai e nevoie să vă spun, Viorel Capitanu, Stelian Preda, Dorinel Ichim, Constantin Doină, Viorel Saven și, evident, că lista continuă. Făcându-mi și această datorie, rugăm să deschidă sărbătoarea noastră, să deschidă ansamblul folclorului pipechiatorului Zeletinului. Oamenii noștri cunosc că de fiecare dată a participat la, în ultimii ani cel puțin, la festivalul concurs și național și internațional de creație literară. N-am avut timp să spun atunci prea multe cuvinte. E bine să știm că acest festival este ambasadorul Bacăului. Nu trebuie să mai fac paranteză care este adevărat ambasador și face mai multe decât alții care sunt plătiți pentru această treabă. Cunoscuți în țară, radio, televiziune, în străinătate și pretutindeni. Deci, ansamblul folclorului pipechiatorii Zeletinului, dirijor profesor Nicolae Popa.
de la primul început. Deci, din spate veniți și ocupați. Faceți-vă. Haideți, Sorin, stați locul ăsta, până ce va veni în urmă de sus. Da, ne-a fost la care ne-a spus, că este foarte important. Ia, nu pe care nu poate. Deci nu mai în față. Domnul Cotomisia Nicolae, stați un pic mai în față ca să vă sunt. Eventual veniți o leacă la noi aici, la care sunteți la noi. Asta este tot. Deci mă pregătiți pentru următoarea părinte. Domnul Cotomisia. Veniți aici. Nu ne-a prins, altul nu mai avem astăzi. Prezentarea poeților vor citi din creație proprie și prezentarea poeților. Prozatorii vor citi un roman cu dramaturgii, dacă e vreo pe aici, scriu o piesă de teatru. Aș ruga să îi dăm cuvântul acum unui eseist extraordinar. I-am lăsat cartea asta vară de la Avandarea 22. Un scriitor autentic de la Piatra Neamț, un om de o cultură impresionantă, pe care, nu știu dacă îți așteaptă să apucă, se descurcă de majorie, însă le prezentăm aici. Deci Dan Iacob. Scriitorul Dan Iacob. În final, bună ziua, mulțumesc pentru invitație. Vin cu mare plăcere de fiecare dată la Bacău, sunt membru a filialei Bacău a Uniunii Scriitorilor. Și pentru că se apropie sărbătorile Crăciunului, am să-mi permit să vă readuc aminte poezia lui Mihai Eminescu, Colinde, Colinde. Colinde, colinde, e vremea colindelor, căci gheața se întinde asemenea oglindelor și tremură brazii, mișcând rămurelele, căci noaptea de azi îi când scânteie stelele. Se bucur copiii, copiii și fetele, de dragul Mariei își piaptănă pletele, de dragul Mariei și al Mântuitorului lucește pe ceruri o stea călătorului. Dacă ai dat, facem o compoziție proprie, dar nu știu că pe mine, nu am făcut nicio afară. Frumos, e să-l invităm să ne citească o poezie pe poetul Alexandru Dumitru, membru al unui scriitorilor din Bacău, om din nădejde și de viitor. Am uitat să vă spun pentru poeți, poemul cel mai scurt și digerabil, evident. Poema nerostit.
Voi citi o mică, un mic poem din Univers Apolinic, o antologie apărută la Opera Omnia, tipo Moldova, proiect susținut de Universitatea Petru Andrei din Iași. Unicitate. Așează-mă lângă tine cu ușurința zilei ce vine. Podoabă imaculată e îmbrățișarea mea. Vei înțelege de ce mireasma ochilor tăi mă învăluie și mă bea. Mi-i sufletul sincopat cu petale și în zelul tău mă voi adăuga tacitur. Din toate măruntaile cântă ceasul din turn, prevestind răsăritul din vale. În colții din umbră mă așez ca un sfânt și presimt inimii un alt amănânt, din altă înfășoare mai sumbră. Nemărginirea și picătura pentru tine le-am prihănit și în bătaia de aripi s-au dăltuit alte explicații ce scutură zgura. M-am regăsit în minunăția fără ceața sufletului tău. Curat voi rămâne mereu cu toată schimbarea la față. Proaspătă laureată a Festivalului Național de Creație Literară Avangarda 22 cu premiul Asociației Familia de Poveste de Crăciun. A nins soare. Prin cetin suflă vântul la colin, steluțe cad, în cer e sărbătoare, copiii încântați în mâinile prind, în casă simt miros a mere coapte și a scorțișoara apurită în vin. Rătăcitor prin gânduri mai străbate, câte un dor fugarnic și străin, și tot rostogolindu-se în soare printre copii, el însă și iar copil, ar vrea să-i scrie moșului scrisoare, să vină și la el cu sacul plin, dar nu cu jucării.
sau alte lucruri, nici cu brăduț în vârf cu lumânări. El și-ar dori să nu mai fie singur la ceasul magic dintre sărbători. Din ceruri steaua luminează blând, afară ca de tainică în serare. Păstrez scrisoarea netrimisă în gând, în suflet de copil, într-un om mare. Vă mulțumesc! Poeta Tincuța Oronceanu Bernevic, membra unui scriitorilor din Bartău, tot aici. Pierdem vreme multă cu deplasarea, hai să vedem de acolo. Ce iarnă, ninge peste tot, ce iarnă, fulgii mici au prins să cearnă, cad în case, pe pământ, de-ar cădea la noi în gând, să ne-l spele de păcat, să-l facă neînchinat. Înțeles de ce la toate concursurile naționale și internaționale au luat toate locurile întâi. Deci, deja ne dă o probă de virtuozitate. Să schimbăm puțin macazul și să-l invităm pe profesorul antrenor emerit Dumitru Leca să ne facă o scurtă prezentare, o scurtă aducere aminte a ceea ce a însemnat familia Leca pentru Bacăul de altădată. Maestre, scurt. În primul rând să vă... Da, nu, veniți, hai să vă rog noi, așa, ca să ne... În primul rând vreau să vă spun că împărtășesc de fiecare dată onoarea de a fi în fața dumneavoastră, iar despre subiectul cu care m-a onorat domnul Munteanu, un subiect care sună cam pretențios după mine, și care poate să justifică doar prin faptul că timp de 5 generații istoria familiei Leca s-a suprapus cu istoria Bacăului. N-am să intru în amănunte, bănuiesc că multe din contribuțiile familiei la istoria Bacăului sunt cunoscute. Aș menționa una singură pentru că suntem la o aniversare culturală. Prima societate culturală din istoria Bacăului a fost înființată în 1867 de Gheorghe Leca, se numea Societatea pentru Învățătura Poporului Român. Mi-aș permite totuși numai câteva minute să vă rețin atenția cu altceva care mi se pare mie cel mai important din contribuția familiei la istoria Bacăului. Pentru că am spus că e vorba de 5 generații, eu am considerat că familia a avut un rol mare în a impregna o stare de spirit, care în special astăzi poate ne lipsește. Pentru că a fost vorba de oameni
care prin funcțiile publice deținute în stat și în oraș s-au impus ca repere morale pentru acele vremuri. Mi-aș permite să vă reamintesc definiția pe care, sau, eu știu, aprecierea pe care a dat-o Costache Radu despre familie, spunând că erau boieri cu sentimente mari, iubitori de țară, care nu și-o văiau în fața amenințărilor, nici a făgăduielilor. Cam asta a fost istoria lor, au fost oameni cu cariere profesionale, având în spate școli adevărate, cu grade militare câștigate pe câmpul de luptă, cu grade diplomatice câștigate la terme și cu examene, fără dosare penale, fără anchete și cu foarte multe opere de binefacere în favoarea comunității, însemnând biserici, școli, spitale, toate din bani privați, nu din bani publici. Comparația cu zilele noastre o las în seama dumneavoastră. Și pentru că se apropie sărbătorile Crăciunului, dați-mi voie să vă urez la toți un Crăciun fericit alături de cei dragi și un an nou mai bun, dacă se poate. Vă mulțumesc! Mulțumesc. Din nou poezie, o invităm pe poeta Cristina Ștefan, membra unui scriitor filial la Bacău. Aici, tot aici, în părere. Mulțumesc frumos, domnul Lutean, m-am spus cum e pregătită. La deschidere... Se pregătește Dumitru Bărneanu, ca să nu mai fie nepregătit. Este ultimul meu volum. Vreau să mulțumesc că în al șaselea an, al șaptelea an, de când prin Fundația Cancicova am debutat în literatura Bacăului, vreau să-i mulțumesc domnului Munteanu și pentru invitație. Tuturor vă doresc sărbători fericite, doar câteva rânduri. Voi alege mereu între durere și vis cea mai grea armonie. La echinocțiul primăverii voi balansa iubirile din stânga mea, de-a dreapta ta, și mereu vor ieși inegale. Adaug un miracol întâmplat între ape și pe tasul tău de mirare triilul privighetorii. Atunci bizarul plumb ne va echilibra. Vom alege binomul alb. Două poeme de lumină, cea mai grea armonie. Vă doresc să pătăți. Mulțumim și noi! Dumitru Brăneanu, membru în Comitetul de Conducere al Filialii Bacău unui scriitorilor. Să se pregătească și el. Poemii scurte. Eu te dirigez la două scăuni. Doamnelor și domnilor, un scurt sonet, când toți suntem, nu? În preajma sărbătorului Crăciunului, că se cheamă Crăciunul scriitorilor, dar un scurt sonet. Spre Betleemul ceresc sufletul zboară, peste luni moarte călăuzit de stea, slava lumii prin veacuri coboară, îngeri în peștera lumii le-a gândenea. Nopți de mătasă, sfințite adieri, magii descinși în șoapte de rugăciuni, speranțe sorcovesc florile de mer, nașterea lui Iisus, colindii din străbun. De smirnă stă cerul în care mă închid, curge ca un basm o noapte de Crăciun, într-un colț pustiu, cu amintiri din stradă, printre colindători, rătăcesc străin, mă simt sufletul orfanului mic și bun, care cerșește în zdrențe de zăpadă. Mulțumesc! Ce așteptăm, dar? Păi, ce să nu... Thank you.
important în spațiul nostru acolo, este cultul eroilor, ce ați organizat la nivel național. Și noi vom face pomenirea eroilor, odată cu pomenirea Sfântorului. Consider că orice om, orice cetățean al acestei țări, când duce un pomeniu pentru părinți, pentru strămoși, ar trebui să ducă și pentru eroii neamului, că altminte nu mai eram unde ne aflăm. L-aș ruga două vorbe de salut pe primul vicepreședintele acestei asociații, pe domnul Dănos Voicu, ca salut. Două vorbe din partea acestei asociații. Mulțumesc pentru invitație. Dar este și sponsorul acestei întâmplări ale noastre. Am uitat să ceri o felul foarte mult. Mulțumesc și, ca de obicei, nu ați uitat de cultul eroilor, mai ales de scriitorii care nu mai sunt, de oamenii de artă. Se apropie Crăciunul. Vă rog să permiteți ca în numele Consiliului Director să adresez sărbători fericite, iar oamenilor de afaceri, prosperitate și succes. Mulțumesc! De asemenea, o asociație culturală pe care noi o cinstim cu acest prilej, foarte importantă, tot răspândită la nivel național, este Asociația Astra, Despărțământul Vasile Alexandrii din Bacău. Îl invităm pe Vitica Tricope, profesorul Vitica Tricope, să o semnaleze, să ne amintească ea. Tot așa scurt, și durează mult 5 minute, cam după așa. Domnul Astiliu s-a înființat Asociația Transilvană pentru Literatura și Cultura Poporului Român, dar în 1996 la Bacău și el a despărțământul ăsta Vasilei Sătei Bacău. Nu vă spun foarte multe, vă invit doar să încercați să intrați pe pagina noastră pe Facebook, Despărțământul ăsta Vasilei Sătei Bacău, și acolo puteți intra în posesia multor aspecte din activitatea noastră. Îngăduiți-mi să acceptați urările noastre de bine, de sănătate din partea artiștilor băcăoani și din țară și tradiționalul la mulți ani. Vorbea de poezie. Stimați prieteni, da, bine. Vei întâlni o persoană specială și persoana aceea specială este copilul din tine, care a trăit emoția sărbătorii Crăciunului și a primit vestea nașterii Domnului Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu. Deschideți inima ca să primești binecuvântarea care se îndreaptă asupra lumii. Iar pentru copii, să știți că moșul vine cam încet. Niciodată nu-l simțim, dar la fiecare poartă și de fiecare dată lasă multă fericire, bucurie și împlinire. Vă doresc Crăciun fericit, la mulți ani! Poeta Carmen Ștefania Luca, proaspătă laureată a Festivalului Concurs Național de Creație Literară Avangarda 22 din această toamnă. O să citesc o scurtă poezie. Absențe. Lumina subțire și rece traversează în fugă. Nu se oprește nicăieri, nu se lovește de nimic. E gol în podul palmelor și colbul ori se ridică, ori se coboară, ori de câte ori vântul se rătăcește. Vietăți mai vin din când în când, zăbovesc și ascultă glasul iernii, cum taie în carne vie. Dar în podul palmelor nu s-a mai urcat nimeni de mult. E pustiu și dragostea nu găsește scara să se înalță. Vezi,
și o rugă și face loc să respire printre crăpături. Mulțumim! Vreau să vă spun doar un lucru, lumină, 30 secunde. Mâine avem onoarea să cântăm la Iași, la Universitatea Alexandru Cuzan, împreună cu un cor de la, mă rog, al Universității și un grup cameral de al Liceului de Arte Octavio Oncelo, unde și noi în 2004 și 2006 am fost la concursul național, unde am obținut foarte multe premii, ne mai lăudăm și noi. Mâine vom cânta împreună cu ei, care e o studentă de la Iași, care a venit aici. Suflete senine se numește și să lăsăm pe conducătorul acestui grup să ne spună două vorbe despre această inițiativă. Mai doi ați rămas? Dintre? Bun. Da. Bine v-am regăsit. Eu mă numesc Liviu, colegul meu Andrei. Suntem foarte onorați că suntem la dumneavoastră astăzi aici. O să avem prima și ultima intervenție din cadrul acestei festivități, pentru că suntem așteptați la Brașov, la ora 18, avem recital. Noi suntem din 2003, suntem o formație care ne numim Pur Folk Suflete Senine. Și ne bucurăm de fiecare dată și onorăm prezența la activitățile dumneavoastră.
Efectivul nostru e mai mare, dar astăzi lucrăm doar în două pistoane. Vă urăm din inimă un gând de iarnă. Șef al revistei 13 plus, profesorul Petre Isache, să ne spună o treabă scurtă în 3 minute. Este? Este. Aici, aici. Care sunteți în distanță mai apropiate, puteți veni să vă vedem. Să vă vorbesc mai mult din față. De fapt, în primul rând să vă doresc un Crăciun pe măsura sufletului dumneavoastră. Adică cu o stare de spirit care să învingă stereotipia și inerția prezentului. Sigur că, fiind atâția artiști și scriitori, dacă ar fi să ne exprim așa o opinie personală, aș vrea mai mult, să spun, revoltă creatoare din partea dumneavoastră. Mai multe dorințe de a schimba în bine prezentul și, sigur, viitorul. Toată admirația mea pentru toți cei care au contribuit la acest spectacol, toată lumea fiind foarte ocupată și, sigur, pentru Victor Munteanu, pentru toate asociațiile culturale care au
creat această solidaritate atât de necesară în preajma Crăciunului. Încă o dată, sărbători fericite vă doresc! Am uitat să spun pentru colindători că trebuie să iasă să-și ia colacul și trebuie asta în partea asta. Când colindă să știe șeful că trebuie să luat, nu? De asemenea, îl invităm pe, la cuvânt pe scriitorul, pe esteticianul și critic literar, profesorul Ioan Neacșu. Se pregătește Cornel Gagă. Da, mulțumesc că a fost o surpriză pentru mine, dar îmi face mare plăcere să mă adresez dumneavoastră cu urări de la mulți ani, un Crăciun fericit și cât mai multe cărți și cât mai bune. Fie ca în anul care vine Bacăul să apare ceva mai în față decât a apărut acum cu ocazia concursului ăsta pentru capitală culturală europeană. Eu sper că, mai ales noi toți, putem să facem ceea ce nu fac alții pentru ca Bacăul să ajungă unde trebuie. La mulți ani! Pregătește Damian Nicolescu. La mulți ani vă spun și eu și pentru că s-a vorbit de cacafoniile și de dezacordurile celor care au propus Bacău să fie oraș cultural european, am să vă citesc o scurtă poezie, Cuvântul românesc. Cuvintele sunt zborul veșnic tânăr, din care fraze curg să ne sărute, veniți de beți cu diminezi pe umăr și apoi plecați pe căile știute. Mai pură ziua o să intre în noapte, ca dansul lumii ce în sânge fierbe, veniți de beți cuvântul, veniți de beți izvorul plin de șapte ce se revarsă în torent de umbră. Vă mulțumesc! Profesor Știți Literar, Damian Nicolescu. La microfon acolo, dacă tot se aude ceva și tot se lăsa, sigur. Oamenii au transformat Crăciunul într-o sărbătoare domestică în care petrec, cântă și uită de cele sufletești. De aceea cred că cea mai potrivită urare este ca acest Crăciun să aducă înnoirea spirituală a noastră, a ființei umane, să ne aducă nașterea din nou. Pentru că nașterea lui Iisus Hristos face parte dintr-un proiect divin care vizează inclusiv învierea, pentru că așa de mult a iubit Dumnezeu lumea, că a dat pe singurul Său Fiu, pentru ca cine crede să nu piară, ci să aibă viață veșnică. Trecem la poezie. Îl invităm pe Părintele Cornel Paiu, un mare și autentic lider, organizator de evenimente culturale de la Roma, președintele Asociației Clepsidra și directorul revistei publice. Laureat la mai multor ediții ale noastre, un om foarte important și pe calea bisericii și pe calea culturii. Hristos a născut. Adevărat. Mă gândeam la această expresie în timp ce ascultam colindele recitate și cântate atât de frumos de copii. Mă gândeam că am putea adăuga la titulatura evenimentului de astăzi și o sintagmă, numind evenimentul Crăciunul scriitorilor copii. Pentru că scriitorii, până la urmă, într-o formă sau alta, rememorează copilăria în scrisul lor. Aș vrea să citesc un poem sau niște rânduri din Caietul de lucru. Cum să faci să nu-ți pierzi sufletul? Cum să-ți capeți iertarea? Cum să împlinești toate poruncile? Cu adevărat să le împlinești. Cum să faci să nu-ți pierzi sufletul? Iată câteva întrebări. Îmi place să vă mulțumesc. Până ajunge iarăși grupul aici, ca să nu pierdem vremea, poetul Teodor George Calcan, un poet autentic al comunității românești, membru al
Dar să te ajut, ești în anul? Este, este. Monica, vine că se pede. O să reveni ca să faci de aici. Hai, dar pe drapă la acolo. Vreau, dar vreau de acolo. Am sfârșit. Am sfârșit. Armanda e mult. Penele păsării plecat. Obraz de faun mi-e sufletul acoperit cu o frunză îngălbenită de lume. Hidră cu capul de flacără, ai atâta putere, atâta putere, învăluie tu și ascunde sculptatul sicriu de lumină. Mușcă, alungă mândria, e numai un taur de fum pe lespede de sacrificiu a fricii. Înjunghe-ți nemilos suferința. Lacrima mea, alungindu-se, va fi o pană a păsării, sub aripa căreia mă voi ascunde și voi pleca, mă voi duce. Din partea mea, tuturor, un Crăciun fericit și cât mai multă bucurie. Mulțumesc, domnule. Pe tema ultimului vers, că mă voi duce, aș dori să introduc acest cântec. Dacă ar fi după mine să plec, aș alege o țară mai calmă. Formele tale în palmă, sau poate un punte mai mic, dintre formele tale în palmă. Dacă ar fi după mine să iau două, trei lucruri la care țin, o poză cu tine, o mână de cărți și cerul pe umeri foarte aș fugi sigur mâine în zori, dar cu tine ce fac, draga mea? Asta mă întreb de mii de ori, dar cu tine ce fac, draga mea? Asta mă întreb de mii de schimbăm iarăși puțin direcția și să-l invităm pe un om deosebit, un politician de la grămadă, cum noi de regulă în intențiația culturală, când auzim de un senator, de un deputat, de un membru al guvernului, îi se crispează ușor imaginea. Aici e vorba de un om frumos, care ne știm de mult, un prieten de al familiei Leca, domnul Leca. Rugăm pe domnul Ion Chiriac să ne spună două vorbe. Pe total nepregătite. Da, eu sunt un mandat în absolut prin surprindere. Sunt onorat de invitație. Eu, așa după cum știți, vin dintr-o sferă a producției de alimente și sunt onorat aici pentru că dacă eu produc hrană materială, dumneavoastră produceți hrană spirituală cu care reușiți să ne înnobilați pe toți. Vă mulțumesc și vă doresc la mulți ani. Mai întâi vă mulțumesc pentru invitație, pentru tot fericite și... Hai la microfon, că nu am sau nici mai mea. Scriitorului Victor Munteanu pentru această invitație și să urez în continuare cât mai multe realizări. Mă bucur că de fiecare dată când am participat la activitățile organizate au fost de reală calitate și în prezența unor personalități cu adevărat de seamă ale Bacăului. Sărbători fericite, Crăciun fericit tuturor, mulțumesc de invitație!
fosta directoare a școlii Tancicov, Tincusa Bondaris, profesor Tincusa Bondaris, vreau să ne vreau să și deși să vă tot fericit. S-au zis acolo, de prea mare distanță. Am un sonor. În primul rând, vreau să spun că activitatea domnului Olteanu este la nivel înalt și sunt onorată ca să fac parte din această cultură și din această organizație, deoarece am făcut și eu parte, am pus așa un suflet acestui nume, Georgeta Mircea Tancicov. Cu această ocazie vă doresc la mulți ani, multă sănătate și succes în toate activitățile pe care le desfășurați. Mulțumesc, domnule! Pentru băieții se grăbesc, să ne mai prezinte eu. Apleacă-ți fruntea de stămân, spre braza noastră milenară, făcătorule de țară. Într-un plin vor cu buțuioc, ascute briciul pus la grindă, peste un lichiat iat la foc, tu bărbierește-te în oglindă. Ai colindat ce ai colindat, prin lumea veșnic friguroasă, și vorbește-te de-a rândul și vezi că azi e ziua ta, care durează cât pământul. Ai colindat ce ai colindat, prin lumea veșnic friguroasă, care este directorul Colegiului Național Vasile Alexandrei, Leon Călin Boambă, să ne gână la microfon aici, că cum ți-ai prea grea. Nu zic că două vorbe, un salut. Mă bucur că mă aflu din nou în mijlocul dumneavoastră. Pe această cale vă mulțumesc că ne aflăm într-un mediu spiritual atât de elevat. În același timp vă transmit un gând bun atât scriitorilor cât și invitațiilor dumneavoastră și vă asigur că instituția pe care o reprezint, Colegiul Național Vasile Alexandrii, va fi
pe parcursul activităților de anul care vor urma mereu alături de dumneavoastră. Vă îndemn să transformați deșertăciunea lumii în aură spirituală. La mulți ani! Între timp, ansamblul propune că tot de la Bucuieți să fie pe fază, da? Să intre la parapet acolo. Ușor. Aici vorbim. Mulțumesc domnului Munteanu pentru invitație. Sunt deosebit de onorat pentru faptul că mă aflu din nou în mijlocul dumneavoastră, o adunare elevată, selectă de intelectuali, de oameni de cultură ai Bacăului și sperăm, sau sper în ceea ce mă privește, să mă implic în ce mai mult în această activitate. Am mai fost de câteva ori la domnul Munteanu, la biroul domniei sale, în legătură cu o serie de acțiuni, cu agenție literară pe care vrem să o înființăm și cu alte activități. Deocamdată, încă o dată, vă mulțumesc pentru invitație, vă doresc sărbători fericite, Crăciun fericit, toate împlinirile, tot ceea ce vă doriți. La mulți ani! Invităm pe cei mai vechi jurnaliști din Bacovani, inclusiv producător, vorba de Eugen Dăr. De ce nu vei expulsa la aici? Păi, aici e mai întâi să vă spun un secret. Voi ne împlinem 78 de ani, așa că să vă aplaudați. Vă spun să spun. Oricum îi mulțumesc prietenului meu, Victor Munteanu, pentru această invitație, care m-a adus aici în fața dumneavoastră să mă vedeți. Și în preajma Crăciunului, vă urez sărbători fericite, la mulți ani, să vă dea Dumnezeu ceea ce vă doriți. Vă mulțumesc! Mulțumesc și ție! De asemenea, cei mai vechi jurnalist, fostul director al cotidianului Deșteptarea, Mihai Buzin. Este sau nu? Este. Amir Costin, fostul meu coleg, nu se dezminte, pentru că l-am rugat să nu mă scoată în față atunci când l-am venit la această manifestare, el s-a răzbunat și mi-a dat cuvântul. Îmi face plăcere să constat că la o reuniune a scriitorilor băcăoani își găsesc locul și ziariștii. De altfel, fără ziariști, manifestarea n-ar putea fi reflectată. Deci, motivația există. Ce să vă spun? Am citit cândva, și mulți dintre dumneavoastră au citit, un roman celebru al unui scriitor român, la fel de celebru, Frumoși și nebuni ai marilor orașe. Avem și noi printre noi, și avem și noi aici, un nebun, de un curaj formidabil. Acela de a-și asuma dificultățile și responsabilitatea organizării unor astfel de manifestări. Eu unul nu aș fi. Nu aș avea curajul să iau taurul de coarne să organizez o astfel de manifestare, pentru că știu ce înseamnă. Acest nebun curajos, cu care sunt prieten foarte bun, se numește Victor Munteanu. Îi urez mulți ani și să ne reîntâlnim an de an în această atmosferă frumoasă și nobilă. Vă doresc tuturor multă fericire și sărbători fericite. Și pentru aceea a vechilor jurnaliști și autentici este și Ștefan Munteanu, pe care îl invităm tot așa să fie cineva să vă îi mulțumesc poetului Victor Munteanu, vechi prieten, pentru invitație, pentru tot ceea ce face pentru Bacău.
și așa cum a spus și colegul Mihai Buznea, în primul rând pentru curajul deosebit de a organiza asemenea manifestări care au dus prestigiul județului Bacău în toate județele țării. Vă urez la mulți ani în toată inima să vă dorească bun Dumnezeu multă, multă sănătate. Să vă mulțumesc! Acum, să primim să ne colim de ansamblu folcloric Florele de la Cucuieț, floricele de acolo, instructor Părintele Irina Cernat. Vă mulțumim foarte frumos pentru invitație și în calitate de președinte al Asociației Florile din Cucuieț, vă dorim sărbători fericite de Crăciun, de Anul Nou și vă așteptăm și noi la Centrul de Creație Populară de la Cucuieț. Sărbători fericite! Bună dimineața, ți-a moșa ajunga, moșa. Ne dați-o, nu ne dați, ne dați-o, nu ne dați, ne dați, ne dați. Bună dimineața, ți-a moșa ajunga, moșa. Ne dați-o, nu ne dați, ne dați-o, nu ne dați, ne dați, ne dați. Am venit și noi odată la un an cu sănătate, Domnul Sfânt să ne ajute la povri și la nuci multe. Bună dimineața, ți-a moșa ajunga, moșa. Ne dați-o, nu ne dați, ne dați-o, nu ne dați, ne dați, ne dați. Petrică Mihu, un om de nădejde, un om frumos, înălțat, s-a ascultat invitații să spună două vorbe aici în lucru. Nici nu se așteptă. Nu, nu, hai să ne vedem, să vedem cum apare. La microfon. Fața policierului. Nu așa. Așa surpriză foarte mare. Eu vin din Sascut, sunt subăștinaș din Sascut și sunt onorat și o bucurie spirituală mă încearcă în mod deosebit în fața comunității scriitoricești băcăoane cu care am contactat abia în ultimii 4-5 ani foarte sporadic. Încă o dată îi mulțumesc domnului Victor Lutelu că lumea mi-a spus că voi lua cuvântul, de aceea sunt extrem de emoționat în fața dumneavoastră. Vă doresc producții spirituale magnifice pentru anul care urmează și un an nou plin de împliniri și succese pe toate planurile. Încă o dată scuzați-mi emoția. Domnul Victor Lutelu, vă Love.
pe profesorul de stat, doctor inginer, Vasile George Chiriș. Îi mulțumesc lui Victor Munteanu pentru invitația permanentă cu care mă onorează, el fiind unul dintre cei mai importanți vectori culturali ai României la această oră. Sunt mandatat să vă dau o veste bună. În urmă cu puțin timp, câteva săptămâni, a fost promulgată legea prin care ziua de 28 noiembrie a fost declarată Ziua Bucovinei. Să ne bucurăm pentru această recunoaștere și, în plus, aș vrea să vă recit o poezie pe care am scris-o acum aproape 40 de ani despre Bucovina. Calul. Intri pe Valea Sucevii din casă în casă și auzi un nechezat ca un insoare. Coborând opcina ca o fată frumoasă, amețită de horă și de sărbătoare. Tatăl meu e țăran și avea un cal sur și a întinerit cu el pădurea toată. Ce triști erau copacii și munții din jur când inima lui albă a încetat să bată. Urlă lupii în codri să ne înspăimânte. Calul meu frumos, calul meu cu minte. Oare zăpada va putea să-ți dea în loc de iarbă dragostea mea? Toată lumea îți preschimbă coama în poveste și tu vrei un stăpân și o pajiște înflorată. Iar țara mea de sus rămâne aici și este o inimă de cal cu zarea sfârtecată. Vă mulțumesc! La fântână, în grădină, sunt doi meri, într-o tulpină, gherui, flor de măr. La tulpină, depărtați la vârfuri, împreunați, gherui, flor de măr. Iar în vârful merilor, merilor și florilor, astăzi
De la doamna Roxana, soția este venită? Poate unii dintre dumneavoastră nu știați, există și colinde referitoare la sfârșitul lumii, care să ne amintească că începutul noii ere cu Hristos se sfârșește cu parusia. Lasă sfârșitul lumii, haida ore trâmbița cu frică, hai dale șale lui Doamne, Domnii și Împărațul strânge. Pe cei buni unde iori bune, hai dale șale lui Doamne, hai dale șane lui Doamne spre binele tuturor. Pe cei răi unde i-or pune, hai dale șane lui Doamne pe cei răi unde i-or pune. I-or închide într-o cheacră, hai dale să începem cu premiul de fiecare dată, după cum știți, la Crăciunul Sfințorilor, avem un premiu aparte oferit de Asociația Culturală Familia Leca, cu sediu în București, dar și cu sediu în Radomerești, comuna Leca Veche, unde este conacul Leca, monument istoric. Premiul oferit de președintele acestei asociații, Dumitru Leca, pe care deja îl invităm să-și îndrăm pâine. Că aduc celelalte și în sate. Am încercat să continui tradiția familiei, instituind acest premiu pentru promovarea culturii în cetatea Bacăului. După opinia mea personală, în România de astăzi a promova cultura este o muncă de apostolat. Este motivul pentru care anul acesta am decis ca premiu să meargă către un apostol al acestei misiuni imposibile. Și cine ar putea să fie cel mai bun apostol al acestei misiuni imposibile decât anfitrionul nostru, Victor Munteanu? Să ne ajută să ne ajută și la Ana să dă pe care.
Variata ta cum este, că nu văd prea întunecimea asta. Hai, e cu a, bun, corect. Gata, s-a terminat? Premiul? Da, am început. Ca să facem o trecere de la categorie de premiere la alta, o invităm aici să ne colinde pe cunoscuta solistă de muzică populară, care nu mai are nevoie de nicio prezentare, Maria Tătaru. Eu vă mulțumesc foarte mult, dacă vreau să te aparțin domnului Victor Munteanu, să vă cânt, îmi permit de aici, primiți cu colinda? Primiți! Nu cred cu față, cred că e destul de... Sper să iasă o repetiție bună. Doamne ajută și la mulți ani. Crăciun fericit! Azi-i mari sărbătoare, prin omăt și prin ninsoare, v-am adus colinda aleasă, dați-ni drumul în casă, dați-ni drumul în casă. Fii Domnul lăudat, când i-o binecuvântat, diadul rău ne-o scăpat. Fii Domnul lăudat, când i-o binecuvântat. Doamne Sfinte slavăță-i, nașterea ta să ni fie, bun prilej de bucurie, Crăciun drag la toți să fie, Crăciun drag la toți să fie. Fie Domnul lăudat, când i-o binecuvântat, de iadul rău ne-o scăpat. Fie Domnul lăudat, fie Domnul lăudat. Aprindiți o lumânare, dați și lașe și nu are, cu toți să vă bucurați și lui slav închinați, și lui slav închinați. Fie Domnul lăudat, când i-o binecuvântat, de iadul rău ne-o scăpat. Fie Domnul lăudat, fie Domnul lăudat, când i-o binecuvântat, fie Domnul lăudat. Vă mulțumesc foarte mult și încă o dată ne-am dorit, vă spun, sufletul de atmosfera nașterii Mântuitorului nostru Iisus Hristos. Doamne ajută la mulți ani și vă mulțumesc foarte mult pentru încrederea acordată domnului redactor Victor Munteanu. Un an bun cu multă, multă sănătate, pace și bucurie în suflet. Vreau să-l invităm aici pe un om, de asemenea, foarte important în viața noastră socială și economică. Este vorba de șeful Vămii din Bacău. Deci atenție aici, cu mitraliera decorat și avea deci mitralierea de vedere. Un om deosebit, inginerul Vasile Șoiman, care întâmplarea a făcut că suntem și din aceeași comună născuți și ne aduce din când în când aminte de rădăcinile noastre. Am înțeles de ce sunt. Așa, deci, doamna Patrici. Suntem consătenți. Trebuia să fie cineva și de la și ANAF. Și vreau să vă spun ce bine că existați. Vreau să vă mulțumesc pentru ce faceți. Vreau să vă spun că și eu sunt mândru că sunt băcăvan și îmi fac datoria de 20 de ani acolo unde sunt. Și vă urez un Crăciun fericit și frumos. La mulți ani. Vă invităm și pe directorul adjunct al școlii, domnița Maria, pe Elena Hărătău, pe care o invităm să ne spună două vorbești. Era parcă pe Mânzola, nu? Da, bine. La mulți ani. Și-o de vedere. Crăciun fericit.
și vă mulțumesc foarte mult pentru această invitație. Evident, sunt copleșită de emoții, nu mă așteptam să fiu în această situație, dar în același timp mă bucur enorm de mult că am prilejul să vă urez sărbători fericite, să ne dea Dumnezeu sănătate multă, la minte, trup și suflet, să creștem copii sănătoși și o generație viitoare cât mai bogată în simțiri și trăiri sufletești pentru sărbătorile noastre tradiționale. La mulți ani și sărbători fericite! Părintele Dumnezeu, cel mai vărtoare le-au cu băieți, nu vești. Și am trecut tot așa de stără, când avem nevoie de el. În zona aia, că ne-a luat pe cel mai vărtoare. Între timp, n-a luat să cineva pe nimeni. Era unul din temele fundației pentru cei care și-au adus contribuția la climatul cultural Băcăuan. Este unei persoane care tocmai a cântat acum în fața noastră. E vorba de Maria Tătaru, care are în spate o experiență de asemenea și aia. Este un ambasador al cântecului românesc. Mulțumesc! Să nu încurc, dacă încurc astea, vă descurcați la sfârșit. Unde este mai rău pe da, dar e puțin spus prima asta. Hai să-i păcăm. Mulțumesc din tot sufletul meu, da, pentru detalii. Unde sunt cupuieții ăștia, domnule? Din Deal. Din Deal. Cupuieții din Deal. Da, ia să lăsăm cupuieții din Părere. De asemenea, ați avut prilejul să vedeți aici o prestație deosebită a Coralei Filomelos, a Bisericii Voivodale din de la tribuna acestei întâmplări, care zicem noi că este un pic selectă, faptul că în septembrie a avut loc cea de-a 14-a ediție a Festivalului Concurs Național Creație Literară Avangarda 22. După cum știți, noi am instituit în acest Bacov, prin intermediul acestui festival, un obicei bun, adică facem itinerarele avangarde prin școlile băcăuane. Evident, după aceea s-au luat și alții după noi, nicio problemă, e foarte bine, să ia cât mai mulți cuvință. Ca atare de 14 ani am o experiență aparte în ceea ce privește primirea de către școli, de către directori, a scriitorilor din Bacău. Nu este caz, este sărbătoarea Crăciunul, sunt colinde, nu e caz să vorbim despre lucruri negative, deocamdată numai despre cele pozitive. Anul acesta am avut plăcuta surpriză să întâlnesc la Colegiul Național Vasile Alexandrii, să întâlnesc acolo niște oameni, un colectiv care s-au descurcat peste așteptările noastre de cei 14 ani, fiindcă aici este vorba de întâlnirea cu scriitori. Mulți nu au înțeles ce la scriitori. Mulți habar nu, că văd în carne și oasă pe un scriitor pentru prima dată în viața lui, în e-mail, internet, asta sunt alte treburi. Și e un eveniment cu totul deosebit, care ar trebui mai cu seamă semnalizat, sezizat de Catedrata de Limba la Omul. De data aceasta am avut un eveniment extraordinar de frumos, ilustrat și unic, da, de Colegiul Național Vasile Alexandrii, de pentru care conducerea fundației s-a gândit să premieze acest moment, să fie de exemplu și pentru celelalte licee și școli din județul Bacău. Ca atare, deci diploma de excelență, se acordă domnului director al Colegiului Național Vasile Alexandrii, profesor Leon Călimboandă. Un om, într-adevăr, care a știut să puncteze ceea ce trebuie la o întâlnire cu scriitorii. Întâlnirea cu scriitorii o leacă mai deosebită față din cealaltă. Domnul director, diploma, aici cred că nu am mai încurcut deja, că am văzut. Azi ne îmbrățișăm. Toate cele bune, nu e lucru care să țină și așa. Eventual, două vorbe, dar să vă mulțumesc din suflet, nu mă așteptam. E una dintre marile surprize ale vieții mele și sunt sincer când spun lucrul acesta.
Ceea ce vă pot spune în acest moment cu multă emoție este că ceea ce faceți dumneavoastră este de dorit să contribuie în același timp la creația autentică națională, care se contribuie de asemenea la, într-un mod valoros, la autenticul creației universale. Vă mulțumesc din suflet, sărbători fericite, la mulți ani! Cu aceasta încheiem, nu înainte de a vă anunța că o să facem poza de grup ca de obicei, vezi că nu dați de furcă, știți cât de greu este să vă anunț să vă regeți. Cei care au luat cuvântul, care au citit, sunt prioritari, dar cu rugămintea la Filomelos, în echipa de așa, să stați chiar în față, ca să avem și noi, că e chiar ceva original, dacă se poate, da? Trebuie. Deci cei care au luat cuvântul sau mai în față și ceva mai încolo, ca să avem o imagine corectă. Care este, cred că, din cele mai vechi timpuri, actual. Și mai ales în zilele noastre, după tema pe care o abordează. Săracă și tristă mi viața, și viscolul plânge pe din. Nu-i nicio speranță în lume, și în case e foame și frig. Și totuși vom ține căciunul, de-ar fi să-l plătim cu dobânzi. Și tot o să întindem o masă, copiilor noștri flămânzi. Fie timpul rău sau bun, va veni și la noi Moș Crăciun. Fie timpul rău sau bun, va veni și la noi Moș Crăciun. La refrenul următor, vă invităm și pe dumneavoastră să ne ajutați. Măcar să lăsăm o nădejde sărmanilor noștri copii. Când Mântuitorul se naște, ne naștem și noi orice-ar fi. De-ar fi să plătim și grădate venirea Lui printre noi, de-am vinde și ultima pâine, și tot nu l-am dat înapoi. Fie timpul rău sau bun, va veni și la noi Moș Crăciun. Fie timpul rău sau bun, va veni și la noi Moș Crăciun. Și fără iubire ne-am stinge în timpul nebun. Așa ca în tremuri păgâne rămâne cu noi Moș Crăciun. E vremea iertării și a părcii, se naște un prunc neînfrânt și o scară de lacrimi se întinde acum între cer și pământ. Fie timpul rău sau bun, va veni și la noi Moș Crăciun. Fie timpul rău sau bun, va veni și la noi Moș Crăciun. Fie timpul sau bun, va veni și la noi Moș Crăciun.
față de un concert joi, acum imediat, să-și permite că a făcut o prestație foarte bună. Ne-am știut că avem atât de mult succes. Joi, 17 decembrie, la ora 18, la Biserica Sfântului Voștevan cel Mare, lângă Unitatea de Militară de Aviație, un concert de colinde, zicem noi autentice, nu că celelalte n-ar fi. Mulțumim! Sărbători cu pace! Mulțumim, da! Iată care e treaba. Deci ne deplasăm la poza de grup, după care urmează TD-ul, care îl știți, când ne vom întoarce, vor trebui puse între timp scaunele astea. Noi cât facem în poza aici, se rezolvă toată dreapta. Cum? Oare, din vata, e mai dezbrăcați așa, că... Deci, nu-mi dați de muncă la... Mai luați și din alte imagini și din altul. Asta e istorie culturală, dar nu se retrage paralela de alta voastră. Să retrage. Rămâneți dumneavoastră, vă rog. Așa, stați așa un pic. Da, are de un pic. Și acum se face ceva, da. Haideți, mai luați o treaptă mai jos. Nu mai ajunge. Ajunge, Victor, că nu mai e în cap. Să stai jos acum. Și cu pălărie pun să stai jos. Așa. Pălărie o să mai jos, așa, da. Mai da, dirijorul de la podul turc. Ia aici. Eu nu doar mai încoace, fac ca ai faci și evenimente culturale. Stai la cucurii vă rog. Hai mai în față, vă spune, dă-mi primul moment. Uite, Irina, doamna profesor Irina, în față. Mai lasă mâna aia jos. Hai doar mai în față, intră mai în față. Lasă. Știi că cănezi așa, du-i, să vedem că nu-i mă rog. Treci poza. Gata, da? Dați-vă pălărie, nu? Gata, da, gata. Gata. Abia să răpun, este un pic mai durează când îți ridic scaunul acolo, da? Deci mergem mai... Mergem în pălărie așa. Marian, puteți să-i dăm drogă. Nu mi-e ridicile ta. Bă, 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 pe care primind Domnul jertfelnicul tău cel mai presus de cerul, trimite-ne nouă harul Sfânt. Binecuvântat este Dumnezeul nostru, totdeauna, acum și pururea și în vecii.
vecilor. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri, și nu ne duce pe noi în ispită, și ne izbăvește de cel rău. Ca Ta este împărăția și puterea și slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Săvârșit, odihnește, Doamne, și sufletele adormiților robilor Tăi, păzindu-i pe dânsii într-o viața cea fericită, care este la Tine, iubitorule de oameni. Într-o odihna Ta, Doamne, unde toți sfinții Tăi se odihnesc, odihnește, Doamne, și sufletele adormiților robilor Tăi, că Tu singur ești fără de moarte. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, Tu ești Dumnezeu, care ne-ai pogorât și ai deslegat durerile celor ferecați. Însuți, Doamne, și sufletele adormiților robilor Tăi ne odihnește, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Una curată și prea nevinovată Fecioară, care ai născut pe Dumnezeu mai presus de fire, pe ea ce n-a roagă ca să o dignească și sufletele adormiților lor. Dumnezeule, după mare mila Ta, ne rugăm Ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Virgil, Gheorghe, Ilinca, Vasilea, Nica, Alexandru, Melexima, Dumitru, Domnica, Gheorghe, Maria, de la Vasile, Constantin, Constantin, Maria, Iona, Nica, Ioana, Constantin, Aurel, Maria, Gheorghe, Constantin, Zaharia, Constant, Silvia, Nicolae, Vasile, Adrian, Aurelia, Constantin, Paraschiva, Orest, Maria, Elena, Gheorghe, Ileana, cu tot neamul lor cel adormit. Mircea Cancicov, Georgeta, Mircea Cancicov și toți cei adormiți ai familiei lei ca Ioan pentru viziteu, Ioan Îngerul de Stelnica, Vasile Sporici, Constantin Pușcuță, Ion Lupu, Aurora Barcaru, Eugen Budău, Marin Cosmescu de la Savan, Ioan Iftimie, Gabriel Bacovia, Paul Țarălung, Alexandru Ungureanu, Ion Iliești, Sergiu Adam, Gelu Măgureanu, Elena Baciu, Elena Ungureanu, Dinoa Petri, Daniela Olariu, Florin Crăciunescu, Anton Ciobanu, Viorica Cocioiu, eroi neamului, scriitori, actori și artiști plastici și profesori adormiți, foști membri ai Cenacului Avangarda 22, cu toți cei din neam adormiți, pentru ca să ni se ierte nouă toată greșeala cea de voie și cea fără de voie. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește!
odihnesc, mila lui Dumnezeu, împărăția cerului și iertarea păcatelor lor de la Hristos, împăratul celui fără de moarte. Și Dumnezeul nostru să cerem Domnului să ne rugăm. Însuți, Doamne, odihnește și sufletele adormiților robilor Tăi ce s-au pomenit. În loc luminat, în loc verdeață, în loc de odihnă, de unde a fugit toată durerea, întristarea și suspinarea. Și orice greșeală au săvârșit ei prin cuvânt, cu lucru sau cu gândul. Ca un Dumnezeu bun și iubitor de oameni, iartă de lor. Că nu este om care să viețuiască și să nu greșească, numai tu singur ești fără de păcat. Dreptatea ta este dreptate în veac și cuvântul tău adevărul. Că tu ești învierea și viața și odihna adormiților robilor te pomeniți, Hristoase, Dumnezeul nostru. Și ție slavă înălțăm împreună și celui fără de început al tău, Părinte, și prea Sfântului și Bunului și de viață Făcătorului tău, Duh. Acum și pururea și în vecii vecinor. Cheile împărăției cerurilor, iar după sfântă învierea ta, cea de-a treia zi cu harul tău le-ai dăruit puterea de a lega și dezlega păcatele oamenilor, ca să fie legate și în cer câte de dâns și pe pământ s-au legat, și tot așa să fie dezlegate și în cer câte de dâns și pe pământ s-au dezlegat. Cel ce prin nespusa ta iubire de oameni ne-ai învrednicit și pe noi smeriții și nevrednicii robii tăi, să fim moștenitori aceeași prea sfânt dar și har, ca și noi de asemenea să legăm și să dezlegăm cele ce se întâmplă în poporul tău. Însuți, prea bunule împărate, prin mine smeritul și nevrednicul slujitorul tău, iartă adormiților robilor tăi care s-au pomenit și se mai pomenesc, eroii neamului, scriitori, actori, artiști, clasici și profesori adormiți, foști membri ai Cenaclului Avangarda 22, Mircea Cancicov, Georgeta Mircea Cancicov, patronii spirituali ai fundației, toți cei adormiți ai familiei Leca, scriitorii Ioan Petru Viziteu, Ion Ghelu de Stălinica, Vasile Sporici, Constantin Pușcuță, Octavian Voicu, Ion Lucu, Aurora Barcaru, Eugen Budău, Marin Cosmescu de la Sabar, Ioan Iftimie, Gabriel Bacovia, Paul Țarălungă, Alexandru Ungureanu, Ion Ilieș, Sergiu Adam, Gelu Măgureanu, Elena Baciu, Elena Ungureanu, actorii Dinu Apetrei, Daniela Olariu, Florin Crăciunescu, plasticienii Anton Ciobanu, Viorica Ciocoiu și robii tăi, Gheorghe Maria, Gheorghe Ioan, Medexima, Virgil Gheorghe, Ilinca, Vasilea Nica, Alexandru Medexima, Dumitru Domnica, Gheorghe Maria, Adela, Vasile Constantin, Constantin Maria, Ioana Nica, Ioana, Constantin Aurel, Maria Gheorghe, Constantin Zaharia, Costan, Silvia Nicolae, Vasile Adrian, Aurelia, Constantin Parascheva, Orest, Maria Elena Gheorghe, Ileana, cu tot neamul lor cel adormit. Și a robilor tăi care odihnesc în cimitirile orașului acestuia și pentru tine din neam în neam și din veac în veac.
Orice au greșit ca niște oameni în această viață, Dumnezeu să ierte. Dumnezeu să ierte. Și le iartă lor toate câte au păcătuit cu cuvântul sau cu fapta sau cu gândul, dezlegându-i și de legătura pusă în orice tip asupra lor, cu care ei însă, în mânie sau din altă pricină, s-au legat pe sine, sau de la arhiereu, sau de la altcineva, au suferit o alunecare ca aceasta prin pisma și prin lucrarea diavolului, binevoiește prea bune și mult îndurate, ca sufletul lor să așeze cu sfinții care din veac au obținut plăcuție, iar trupurile lor să se dea firii celeste de tine, că binecuvântat și prea slăviște ești în veci. Amin. Într-o fericită adormire, veșnică odihnă de Doamne, sufletelor adormiților, robilor tăi pomeniți, și de fărări, Doamne, veșnică pomenire. Și le folor, Doamne, veșnică pomenire.